Insuficiență respiratorie. Clasificare și etiologie. Sistemul respirator este reprezentat de un organ care realizează schimbul de gaze, adică plămânul, și de pompa ventilatorie reprezentată de mușchii respiratori și de torace. Fiecare sau ambii pot să cedeze și să precipite insuficiența respiratorie. Insuficiența respiratorie apare când schimbul de gaze pulmonar este suficient de afectat pentru a provoca hipoxie cu sau fără hipercapnie. Atunci când PaO2 este mai mic de 60 mm coloană de mercur sau PaCO2 mai mare de 55 mm coloană de mercur. Alterarea proprietăților mecanice ale plămânilor sau ale peretelui toracic cresc activitatea respiratorie și consumul de oxigen sau producția de dioxid de carbon din mușchii respiratori. Oboseala musculară respiratorie reprezintă un factor implicat în patogeneza insuficienței respiratorii. 1. Insuficiența respiratorie de tip 1, acută hipoxemică, avem PaO2 scăzut și PaCO2 normală. Scăderea apare în boli care afectează țesutul pulmonar. Hipoxemia se datorează șunturilor dreapta-stânga sau alterării raportului ventilație-perfuzie, VPQ. Cele mai frecvente cauze sunt pneumonia, leziunile pulmonare acute, edemul pulmonar cardiogen, embolia și fibroza pulmonară. 2. Insuficiența respiratorie de tip 2, insuficiență ventilatorie, avem PaO2 scăzut și PaCO2 crescut. Apare atunci când ventilația alveolară este insuficientă pentru a înlătura volumul de dioxid de carbon produs prin metabolismul tisular. Ventilația alveolară inadecvată se poate datora efortului ventilator scăzut, incapacității de a depăși o rezistență crescută la ventilație, necompensării unei creșteri a spațiului mort cu sau fără producție de dioxid de carbon, sau combinația acestor factori. Alte cauze pot fi reprezentate de diformități ale peretelui toracic cu afectarea musculaturii respiratorii, sindrom Guillain-Barré, plus deprimarea centrului respirator, exemplu supradozaj medicamentos. Tabloul clinic. Evaluarea clinică se face pe următoarele criterii. Utilizarea musculaturii respiratorii accesorii. Nivel de conștiință diminuat. Puls paradoxal rareori prezent. Incapacitatea de a vorbi și imposibilitatea decubitului dorsal. Respirație asincronă, o discrepanță între momentul mișcării compartimentelor abdominal și toracic. Respirație paradoxală, compartimentele abdominal și toracic se deplasează în direcții opuse. Agitație și stare de neliniște. Alternanță respiratorie, alterare relativă a participării mușchilor intercostali sau accesori plus diafragma la fiecare respirație. Tiraj intercostal. Tahipnee. Tahicardie. Transpirații. Investigații. Analiza gazelor sanguine este efectuată pentru a ghida oxigenoterapia și pentru a oferi evaluare obiectivă a gravității insuficienței respiratorii. Cel mai sensibil indicator clinic al creșterii dificultății respiratorii este reprezentat de creșterea frecvenței respiratorii. Capacitatea vitală, CV, este un indicator bun pentru aprecierea deteriorării, în special la pacienții cu insuficiență respiratorie datorată afecțiunilor neuromusculare, sindrom Guillain-Barré sau miastenia gravis, în care capacitatea vitală scade pe măsură ce pierderea forței musculare se agravează. Măsurarea volumului expirator forțat în o secundă, FEV1, este utilă în evaluarea pacienților care suferă de astm în fază acută sau BPOC. Monitorizare, pulsoximetrie. Pulsoximetrele pot fi aplicate pe deget sau lobul urechii. Acestea măsoară schimbarea fluxului de lumină transmisă prin sângele arterial pulsatil și oferă o determinare continuă și neinvazivă a saturației arteriale de oxigen. Nu este un indicator valabil pentru modificarea oxigenului. O valoare a SpO2 în limite normale la un pacient care primește oxigen suplimentar nu exclude posibilitatea hipoventilării cu retenție de dioxid de carbon. Valorile obținute pot fi inexacte la cei cu perfuzie periferică scăzută. Analiza gazelor sanguine. Există seringi de unică folosință preheparinizate pentru analiza gazelor sanguine.
Proba trebuie analizată imediat, ca alternativă seringa trebuie să fie scufundată în apă cu gheață pentru a preveni metabolismul leucocitar continuu ce scade PaO2 și crește PaCO2. Aerul intră aproape inevitabil în proba recoltată, iar bulele de aer trebuie înlăturate imediat. Forțele gazoase din acele bule de aer se vor echilibra cu cele din sânge, determinând creșterea PaO2 și scăderea PaCO2. Interpretarea rezultatelor analizelor gazelor sanguine poate lua în considerare următoarele aspecte: tulburările echilibrului acidobazic și modificările de oxigenare. Interpretarea corectă necesită o cunoaștere a istoricului și vârstei pacientului, concentrația de oxigen inspirat, temperaturii pacientului, dar și administrarea oricărui alt tratament relevant. Raportul PaO2 pe FiO2 este utilizat pentru evaluarea severității insuficienței respiratorii, în special la pacienții cu ARDS. Capnografia. Capnografia reprezintă analiza continuă respirație cu respirație a concentrației de dioxid de carbon expirat. Aceasta poate fi utilizată pentru confirmarea intubației traheale, monitorizare continuă end-tidal PaCO2 la sfârșitul expirului, care aproximează PaCO2 la pacienții normali și este utilizată pentru a evalua eficacitatea ventilației, determinarea problemelor acute ale căilor aeriene, canulă traheală sau traheostomă blocată sau dislocată, și determinarea modificărilor acute ale funcției cardiorespiratorii. Tratament. Tratamentul standard include administrarea de oxigen suplimentar printr-o cale respiratorie liberă, tratamentul pentru obstrucția căilor aeriene distale, măsuri pentru limitarea edemului pulmonar, controlul secrețiilor și tratamentul infecțiilor pulmonare. Travaliul mușchilor respiratori scade prin îmbunătățirea mecanicii pulmonare. Necesitatea corecției tulburărilor care pot duce la scăderea forței musculare respiratorii, hipofosfatemie sau malnutriție. Oxigenoterapia. Metode de administrare. Se administrează inițial prin mască facială la majoritatea pacienților, cu excepția celor cu BPOC. Nu este vitală concentrația exactă de oxigen administrat, prin urmare oxigenul poate fi administrat de un dispozitiv cu performanță variabilă, mască facială simplă sau canulă nazală. Canulele nazale sunt despreferate deoarece sunt mai puțin claustrofobie și nu interferează cu alimentația sau cu vorbirea, dar pot cauza ulcerații ale mucoasei nazale, iar concentrația inspirată de oxigen este diluată prin respirația bucală. Concentrația oxigenului inspirat variază între 35 și 55%, cu debit de oxigen de 6-10 litri pe minut. Concentrațiile mai mari de oxigen se administrează prin mască cu rezervor atașat. Riscul scăzut al stimului hipoxic, uneori suprimat, este mai puțin periculos atunci când pacientul se află într-o unitate de terapie intensivă. Hipoxemia severă este mai periculoasă decât hipercapnia. Toxicitatea oxigenului. Hiperoxia poate provoca leziuni pulmonare datorită creșterii radicalilor liberi de oxigen și deteriorării oxidative a țesutului pulmonar. Deși hipoxia periculoasă nu ar trebui tolerată niciodată din cauza riscului de toxicitate pulmonară a oxigenului, saturațiile de oxigen de 90-92% sunt probabil adecvate pentru majoritatea pacienților. Se consideră că vizarea unor saturații mai mari de oxigen folosind concentrații crescute de oxigen inspirat pot fi dăunătoare, de exemplu post-infarct miocardic. Chiar și o scurtă perioadă de hiperoxie poate crește mortalitatea în comparație cu normoxia, inclusiv în cazul hiperoxiei rezultate după intubarea de urgență. Suportul respirator. Dacă starea pacientului continuă să se deterioreze sau nu reușește să se amelioreze, este necesară instituirea unei forme de suport respirator. Ventilația mecanică invazivă, VM1, se realizează prin inflația intermitentă cu presiune pozitivă a plămânilor utilizând un ventilator mecanic printr-o canulă endotraheală ori de traheostomie și se efectuează în absența respirațiilor spontane. Ventilația mecanică cu presiune pozitivă și ventilația mecanică controlată au avantajul că mențin activitatea și funcția musculaturii respiratorii a pacienților, evitând atrofierea musculară. Indicațiile ventilației mecanice.
Insuficiența respiratorie acută cu semne de detresă respiratorie severă, cum ar fi frecvență respiratorie mai mare de 40 pe minut, incapacitatea de a vorbi sau epuizarea pacientului, care persistă în ciuda terapiei maximale. Confuzie, neliniște, agitație, scăderea nivelului de conștiință. Hipoxemie extremă, mai mică de 60 mm coloană de mercur, în ciuda oxigenoterapiei. Creșterea PaCO2, mai mare de 60 mm coloană de mercur, necesită ventilație mecanică urgentă. În insuficiența ventilatorie acută datorată miasteniei, sindromului Guillain-Barré sau leziunilor medulare înalte, ventilația mecanică va fi instituită de obicei atunci când CV este mai mic sau egal cu 10 ml pe kilogram. În acest fel se vor evita complicații precum atelectazia, infecția, și se va preveni stopul respirator. Ventilație postoperatorie la pacienții cu risc crescut. Leziuni craniene pentru a evita hipoxia și hipercapnia care crește fluxul sanguin cerebral și presiunea intracraniană. Traumatisme, leziuni toracice cu contuzii pulmonare și leziuni medulare înalte. Insuficiență ventriculară stângă severă cu edem pulmonar. Comă cu compromiterea căilor aeriene sau dificultăți de respirație. Instituirea suportului respirator invaziv. Intubația traheală se efectuează sub anestezie numai de personal cu experiență. Intubarea unui pacient bolnav critic este foarte diferită de cea a unui pacient în sala de operație. Pacientul este de obicei hipoxic și hipercapnic, cu activitate simpatică crescută. Stimularea prin laringoscopie și intubația pot precipita aritmii periculoase, bradicardie și chiar stop cardiac. În situații de urgență extremă poate fi necesară ventilația manuală a pacientului folosind o mască cu rezervor și valvă, plus cale respiratorie orofaringiană sau mască laringiană până la sosirea unor specialiști cu experiență. Electrocardiograma și saturația de oxigen trebuie monitorizate. Pacientul trebuie preoxigenat cu oxigen 100% înainte de intubație. Medicația de resuscitare să fie disponibilă imediat. Volumul circulant ar trebui optimizat și se începe administrarea de inotropice înainte de a începe intubarea. În unele cazuri este necesar să se realizeze monitorizarea intraarterială și PVC, deși mulți pacienți nu vor tolera poziția de supinație cu capul în jos. La unii pacienți în comă profundă nu este necesară sedarea. În majoritatea cazurilor va fi nevoie de un anestezic cu durată scurtă de acțiune administrative, de obicei cu un opiaceu, plus relaxare musculară. Se efectuează capnografie pentru a confirma intubarea traheală. Complicații în intubația traheală. Complicații imediate. 1. Traumatism al căilor aeriene superioare. Leziunile buzelor, dinților, gingiilor sau traheei pot conduce la hipoxie și distensie abdominală. 2. Canulă în esofag. Este detectată prin absența curbelor de capnografie. Necesită îndepărtare imediată, ventilație cu oxigen pe mască cu rezervor plus reinserție canulă traheală. 3. Canulă într-o bronhie principală, de obicei dreapta. Se evită prin verificarea distensiei ambilor plămâni. Ambele părți ale toracelui se mișcă, iar intrarea aerului se percepe bilateral la auscultație. Se solicită radiografie toracică pentru a verifica poziția canulei și excluderea colapsului pulmonar. Complicații precoce. 1. Migrarea canulei în afara traheei. Este o complicație periculoasă, pacientul devine suferind și cianotic, cu expansiuni toracice slabe. 2. Pierderi în jurul canulei și obstrucția canulei din cauza torsiunii sau secrețiilor. Se vor efectua imediat următoarele: ventilație manuală cu oxigen 100%, aspirație traheală, verificare poziție canulă, dezumflare balon canulă, verificare canulă pentru torsiuni, curburi, obstrucții prin secreții sau sânge. Dacă situația nu se îmbunătățește, se îndepărtează canula și se ventilează cu mască facială, apoi se inseră o nouă canulă endotraheală. Complicații tardive. Sinuzita, edemul mucoasei și ulcerații, leziunea laringiană, stenoza și fibroza traheală, și nu în ultimul rând traheomalacia. Sedare, analgezie și relaxare musculară.
Majoritatea pacienților critici necesită analgezice, iar mulți vor fi sedați. Opiaceu plus benzodiazepină sau propofol adesea este folosit pentru a facilita ventilația mecanică. Sedarea profundă este recomandată la pacienții cu insuficiență respiratorie severă, mai ales că strategiile ventilatorii protective pulmonare sunt neconfortabile. Unii pacienți pot necesita blocanți neuromusculari. Minimizarea nivelului de sedare cu scoruri de sedare plus trezire zilnică sau evitarea totală a sedativelor adesea în combinație cu modurile de respirație spontană a suportului respirator se asociază cu scăderea duratei de ventilație mecanică și cu externarea mai rapidă. Traheostomia. Traheostomia poate fi necesară pentru controlul pe termen lung a căii aeriene la unii pacienți cu stare de conștiință persistent scăzută, pentru a gestiona secrețiile bronșice excesive, a facilita sevrajul respirator, a scădea necesarul de sedare și a îmbunătăți confortul pacientului. Are rată de mortalitate mică, dar semnificativă. Se utilizează tehnica de dilatare percutană datorită abordării mai rapide. Traheostomia chirurgicală se utilizează atunci când factorii anatomici împiedică o abordare percutană sau când există motive de îngrijorare cu privire la coagulare anormală care poate necesita hemostază chirurgicală. Obstrucția căilor aeriene superioare care pune în pericol viața și care nu poate fi ocolită cu o canulă endotraheală se rezolvă prin cricotiroidotomie. Complicații ale căilor aeriene și ale intubației traheale. Precoce. Deces, pneumotorace, hemoragie, hipoxie, hipotensiune arterială, aritmii cardiace, canulă incorect plasată în țesuturile subcutanate pretraheale și emfizemul subcutanat. Intermediare. Ulcerații ale mucoaselor, eroziunea cartilajelor traheale poate provoca fistulă traheoesofagiană, eroziune artere nenumite, uneori conduce la hemoragii fatale, infecții ale stomelor și pneumonie. Tardive. Incapacitate de vindecare a stomei. Granulom traheal, stenoză traheală la nivelul stomei, balonului sau vârfului canulei. Colapsul inelelor traheale la nivelul stomei și factori de ordin cosmetic. Deconectarea, defecțiunile de alimentare cu gaz sau electricitate ori defectele mecanice sunt neobișnuite, dar periculoase. La patul pacientului trebuie să existe întotdeauna o modalitate de ventilație mecanică, o mască facială și oxigen. Complicațiile cardiovasculare. Aplicarea presiunii pozitive la nivel pulmonar împiedică întoarcerea venoasă și destinde alveolele, întinzând capilarele pulmonare și determinând creșterea rezistenței vasculare pulmonare. Ambele mecanisme pot produce scăderea debitului cardiac. Complicațiile respiratorii. Ventilația mecanică poate fi complicată de o alterare a schimbului de gaze datorită alterării raportului ventilație-perfuzie, a retenției de lichide și colapsului alveolelor periferice. Cel din urmă este prevenit folosind volume curente crescute. Presiunea de inflație crescută și supradistensia alveolelor compliante, posibil exacerbate de deschiderea și închiderea repetată a căilor aeriene distale pot distruge membrana alveolocapilară. Se produce o creștere a permeabilității microvasculare și o eliberare de mediatori inflamatori, ceea ce duce la leziuni pulmonare asociate ventilatorului. Barotrauma și volutrauma pot duce la ruperea alveolelor și se pot complica cu pneumomediastin, emfizem subcutanat, pneumotorace sau pneumoperitoneu. Riscul de pneumotorace este crescut la cei cu boală pulmonară obstructivă, astm, ori fracturi costale. Pneumotoracele în tensiune este rapid fatal la pacienții ventilați. Semnele includ dezvoltarea și agravarea hipoxiei, hipercapniei, detresa respiratorie, creșterea inexplicabilă a presiunii în căile aeriene, hipotensiunea și tahicardia. Examinare. Expansiune inegală a toracelui, deplasarea mediastinală de partea pneumotoracelui, deviație traheală plus deplasarea șocului apexian, hipersonoritatea unui hemitorace, deci murmurul vezicular este frecvent diminuat datorită pneumotoracelui. Acest semn poate fi înșelător la pacienții ventilați. Diagnosticul poate fi confirmat prin radiografie toracică.
La un pacient cu deteriorare rapidă plus grad înalt de suspiciune de pneumotorace în tensiune, se poate indica o decompresie coacul în spațiul 2 intercostal pe linia medioclaviculară cu inserarea unui drenaj toracic definitiv. Pneumonia asociată ventilatorului. Pneumonia dobândită în spital apare la o treime din pacienții care beneficiază de ventilație mecanică și este asociată cu creșterea semnificativă a duratei de spitalizare și a mortalității. Diagnosticul discutabil este reprezentat de febră plus infiltratele identificate pe radiografia toracică. Acestea pot să nu aibă etiologie infecțioasă la origine. Agenții patogeni izolați în mod obișnuit sunt bacilii aerob gram-negativi. Poate fi dificil să se stabilească dacă un microorganism care a fost izolat provoacă o pneumonie asociată ventilatorului sau este o simplă colonizare a tractului respirator. Scurgerea secrețiilor orofaringiene infectate dincolo de balonul canulei traheale se presupune că este în mare măsură responsabilă pentru pneumonia asociată ventilatorului. Multe secții de ATI folosesc canule endotraheale cu baloane moderne, tuburi și porturi de aspirație subglotică pentru a minimiza riscul. Colonizarea bacteriană a orofaringelui poate fi favorizată prin regurgitarea lichidului gastric colonizat. Riscul de pneumonie asociat ventilatorului poate fi scăzut prin nursingul pacientului în poziție la 45 de grade și de contaminare orofaringiană. Tratament. Antibioterapie cu spectru larg care poate fi modificată dacă se izolează un microorganism uzual. Tehnici de suport respirator. Ventilație mecanică controlată, VMC. VMC se utilizează atunci când eforturile respiratorii sunt absente sau au fost suprimate. VMC este de două tipuri. 1. Ventilație cu volum controlat. Volumul curent și frecvența respiratorie sunt presetate pe ventilator. Presiunea de la nivelul căilor aeriene variază în funcție de reglajul ventilatorului și de mecanica pulmonară a pacientului. 2. Ventilație cu presiune controlată. Presiunea inspiratorie și frecvența respiratorie sunt presetate, dar VC variază în funcție de mecanica pulmonară a pacientului. Presiunea pozitivă la sfârșitul expirului. Presiunea pozitivă la nivelul căilor aeriene este menținută la un nivel ales pe toată durata expirației folosind o supapă de rezistență tip prag în ramura expiratorie a circuitului. Presiunea pozitivă la sfârșitul expirului, PEP, reexpansionează unitățile pulmonare insuficient ventilate și redistribuie lichidul pulmonar din alveole către spațiul interstițial perivascular. Scade șuntul și crește PaO2. Creșterea inevitabilă a presiunii intratoracice medii este asociată cu aplicarea PIP. Aceasta poate împiedica reîntoarcerea venoasă, crește rezistența vasculară pulmonară și scădea debitul cardiac. Cel din urmă poate fi ameliorat prin creșterea volumului circulant, deși în unele cazuri este necesar suport inotrop sau vasopresor. Deși oxigenarea arterială este adesea îmbunătățită prin aplicarea PIP, scăderea simultană a debitului cardiac poate determina o scădere a aportului total de oxigen. Nivele scăzute de PIP, 5-8 cm H2O, se utilizează la majoritatea pacienților ventilați mecanic pentru a menține volumul pulmonar, la cei cu atelectazie bazală și la cazurile selecționate cu obstrucția căilor aeriene. Presiune pozitivă continuă în căile aeriene, CPAP. CPAP realizează pentru pacienții care respiră spontan ceea ce PIP realizează pentru un pacient ventilat. Oxigenul și aerul sunt furnizate sub presiune, printr-o canulă endotraheală, canulă de traheostomie, mască facială care se potrivește strâns sau cască. Îmbunătățește oxigenul, plămânii devin mai complianți, iar efortul respirator este scăzut. O alternativă este reprezentată de utilizarea unui flux foarte ridicat de oxigen și aer, furnizat prin intermediul canulelor nazale cu diametru mare pentru a crea o variantă limitată de CPAP. Acest sistem HFNO este adesea mai bine tolerat deoarece pacientul poate tuși, expectora, comunica și alimenta. Începerea terapiei cu HFNO la pacienții cu insuficiență respiratorie de tip 1 poate fi echivalentă cu ventilația non-invazivă în prevenirea deteriorării stării pacienților și evitarea ventilației invazive ulterioare. Ventilație cu suport de presiune, PSV.
Respirațiile spontane sunt amplificate cu un nivel prestabilit de presiunea pozitivă, 5-20 de cm H2O, declanșat de efortul respirator spontan al pacienților și aplicat pentru o fracțiune dată de timp inspirator sau până când fluxul inspirator scade sub un anumit nivel. VC este determinat de presiunea setată, efortul pacientului, mecanica pulmonară. Valoarea presiunii de suport poate fi scăzută progresiv pe măsură ce starea pacientului se îmbunătățește. Ventilație obligatorie intermitentă, IMV. Permite pacientului să respire spontan între volumele curente obligatorii furnizate de ventilator. Aceste respirații controlate sunt setate să coincidă cu efortul inspirator al pacientului. Ventilație intermitentă sincronă cu bolnavul poate fi utilizată cu sau fără CPAP, iar respirațiile spontane pot fi asistate de ventilație cu suport de presiune. Ventilație protectivă pulmonară. Este metoda ideală de ventilație mecanică. Evită supradistensia alveolară, deschiderea și închiderea activă repetată a căilor aeriene distale și alveolare. Volumul alveolar este menținut cu PIP și uneori prin prelungirea fazei inspiratorii. Volumele curente sunt limitate la 4-8 ml pe kilogram greutate corporală ideală, ideal 6 ml pe kilogram. Presiunile de platou nu trebuie să depășească 30 de cm H2O. Frecvența respiratorie poate fi crescută pentru a îmbunătăți eliminarea de CO2 și pentru a evita acidoza severă. Hipercapnia permisivă este comună și acceptabilă. Ventilația cu volume curente scăzute îmbunătățește rezultatul în cazul pacienților cu ARDS. Oscilație de înaltă frecvență, HFO. Se administrează folosind un ventilator proiectat special. Utilizând HFO nu există flux de gaz în volum mare, mai degrabă gazul oscilează în ritm dus întors la frecvențe de 4-15 Hz într-un circuit CPAP setat la o presiune medie înaltă a căilor aeriene, 20-30 de cm H2O. Volumul pulmonar este bine menținut și oxigenarea poate fi îmbunătățită. Nu oferă niciun beneficiu asupra mortalității la adulți, un trial sugerează chiar mortalitate crescută. Schimburi gazoase extracorporeale. Se utilizează în centrele speciale la pacienții cu insuficiență respiratorie severă refractară pentru obținerea oxigenării adecvate și eliminării CO2. Se utilizează fluxul de sânge venovenos pompat printr-un plămân artificial cu flux crescut, oxigenare extracorporeală prin membrană, ECMO. Îndepărtarea dioxidului de carbon extracorporeal ECO2, este mai ușor de realizat și folosește debite mai mici de sânge pentru a asigura o îndepărtare eficientă a CO2, dar oxigenarea este mai puțin eficientă. Ambele tehnici se utilizează pentru a scădea nevoile de ventilații, reduce leziunile pulmonare induse de ventilație, favorizând vindecarea leziunilor pulmonare. Ventilația non-invazivă. Are indicație la pacienții cooperanți, conștienți și capabili să-și protejeze căile aeriene. Aceștia trebuie să poată expectora eficient. Presiunea pozitivă se aplică la nivelul căilor aeriene folosind o mască nazofacială completă sau cască. Ventilatoare moderne sunt ieftine, ușor de utilizat și flexibile. Furnizează ventilație cu presiune pozitivă între două niveluri presionale, BiPAP, la nivelul căilor aeriene cu nivele de presiune inspiratorie, IPAP, și nivele de presiune expiratorie, EPEP, iar timpii sunt reglați independent. Respirația spontană nerestricționată posibilă pe tot parcursul ciclului respirator. BiPAP poate fi de asemenea declanșată de pacient. Există risc scăzut de pneumonie asociată ventilatorului, iar confortul pacientului este ameliorat cu conservarea mecanismelor de apărare a căilor aeriene, vorbirii și înghițirii, ceea ce permite o alimentație mai bună. Tusea spontană și expectorația nu sunt restricționate. Sedarea nu este în general necesară. Instituirea de suport respirator non-invaziv poate pune în repaus mușchii respiratori, scade acidoza respiratorie și dispnea, îmbunătățește clearance-ul secrețiilor, reexpansionează segmentele pulmonare colabate, scade frecvența intubațiilor, durata internării în terapie intensivă și mortalitatea la unii pacienți. Deosebit de utilă în insuficiența respiratorie hipercapnică acută asociată cu BPOC, cu condiția ca pacientul să nu fie profund hipoxic sau obnubilat.
Ventilația non-invazivă este utilă la pacienții imunocompromiși cu insuficiență respiratorie acută și după extubarea pacienților hipercapnici cu tulburări respiratorii, poate scădea riscul de insuficiență și mortalitatea ulterioară. Indicații: exacerbare acută BPOC, edem pulmonar cardiogen, deformități ale peretelui toracic sau boală neuromusculară, apnee obstructivă de somn, pneumonie severă, necesită prudență, astm, uneori, sevrajul pacienților de ventilație invazivă. Contraindicații: chirurgie facială sau a căilor respiratorii superioare, nivel scăzut de conștiință, incapacitate de protejare a căilor aeriene. Sevrajul de suport respirator este reprezentat de forța scăzută și atrofia mușchilor respiratori. Acestea sunt consecințe inevitabile ale răspunsului catabolic la boli cronice. Atrofia apare ca urmare a ventilației mecanice. Adesea persistă anomalii ale schimbului de gaze și ale mecanicii pulmonare. Slăbiciunea neuromusculară, caracteristici. Este o complicație a bolilor critice. Polineuropatiile sunt cel mai adesea descrise în asociere cu sepsis persistent și insuficiență multiplă de organ. Neuropatia axonală primară implică atât nervii motori cât și nervii senzitivi, într-o măsură mai mică. Din punct de vedere clinic, manifestarea inițială este adesea dificultatea în sevrajul pacienților de suport respirator. Pierdere musculară, membre slabe și flasce, reflexe tendinoase profunde diminuate sau absente. Nervii cranieni sunt rar afectați. Conducere nervoasă prezintă deteriorare axonală. Concentrația de proteine din LCR este normală sau minim crescută. Aceste date diferențiază neuropatia bolilor critice de sindromul Guillain-Barré, în care există demielinizare și proteine crescute în LCR. Cauză necunoscută și nu există tratament specific. Sevrajul de suport respirator și reabilitarea pot fi de durată. Odată cu rezoluția bolilor critice de bază, recuperarea poate să apară după 1-6 luni, dar lipsa forței musculare și oboseala persistă frecvent. Miopatiile pot să apară în asociere cu neuropatii. Miopatia quadriplegică severă a fost asociată în special cu administrarea de steroizi și miorelaxante la pacienții ventilați mecanic care prezintă astm sever acut. Criterii pentru sevrajul pacienților de ventilația mecanică. Aspectul cheie al evaluării clinice este legat de decizia dacă nevoia imperioasă de ventilație mecanică mai este prezentă sau funcția pulmonară s-a îmbunătățit semnificativ pentru a permite o tentativă de respirație fără ventilație asistată. Trebuie luate în considerare nivelul de conștiință al pacienților, performanța cardiovasculară și efectul medicamentelor. O evaluare subiectivă realizată de un clinician cu experiență în răspunsul pacienților la o perioadă scurtă de respirație spontană este cel mai de încredere predictor al reușitei sau eșecului sevrajului. Criteriile obiective sunt analiza gazelor sanguine, mecanica pulmonară și forța pulmonară. Tehnici de sevraj. Pacienții care au beneficiat de ventilație mecanică pentru o perioadă mai mică de 24-48 de ore și pacienții care au fost ventilați pentru perioade mai lungi, dar care tolerează o tentativă de respirație spontană și îndeplinesc în mod clar criteriile obiective de sevraj, își pot relua respirația spontană imediat. Tehnicile de sevraj includ următoarele. 1. Metoda tradițională permite pacientului să respire complet spontan pentru o perioadă scurtă de timp, după care se reia suportul respirator. Aceste perioade de respirație spontană sunt crescute progresiv și perioadele de suport respirator sunt scăzute progresiv. Inițial se recomandă ca pacientul să fie ventilat pe timpul nopții. 2. SIMV, scăderea progresivă a frecvenței respiratorii este obligatorie. Respirațiile spontane sunt de obicei asistate cu suport de presiune. 3. Scăderea progresivă a nivelului de presiune de suport, tehnica preferată. CPAP poate preveni colapsul alveolar, hipoxemia, scăderea complianței care ar putea apărea atunci când pacienții încep să respire spontan. Este utilizat doar în timpul deconectării cu SIMV sau suport de presiune în timpul tentativelor de respirație spontană și la pacienții cu respirație spontană înainte de extubare. 4. Traheostomia este frecvent utilizată pentru a facilita sevrajul de ventilație mecanică. 5.
Suportul respirator non-invaziv BiPAP sau CPAP poate fi utilizat după extubare pentru a preveni insuficiența respiratorie și reintubarea. 6. Extubarea și decanularea traheostomiei. Extubarea și decanularea traheostomei nu trebuie efectuată până când pacienții nu pot tuși, înghiți sau proteja căile aeriene. Aceștia trebuie să fie suficient de conștienți și cooperanți. Pacienții care îndeplinesc aceste criterii pot fi extubați cu condiția ca funcția lor respiratorie să se îmbunătățească suficient pentru a susține ventilația spontană pe termen nelimitat. Indicele de respirație superficială și rapidă reprezintă raportul dintre frecvența respiratorie și volumul curent. Aceasta poate fi utilizată pentru predicția succesului extubației, cu condiția să fie îndeplinite și toate celelalte precondiții. Scorul mai mic de 100 este un predictor bun al reușitei extubării și este întâlnit la pacienții care respiră ușor, confortabil, cu volum curent adecvat.